Pe data de 13 iunie. Noaptea a plouat și noi dimineața ne-am sculat. Când ne-am sculat dimineața, tata și cu mama ne zice, băi, rămas caie și ce-ți în disățini. Am un loc de pământ acolo. Acolo aveam 3 de hectare de disățini de pământ. Și o că acolo nu era sămânat, e ca la grădinărie, un fel de cipieri, păclăzele. Și o să mai răsădiți acolo și aveți mai pliziți dintre zile. Și caie spune, da, ca să ne ridice, n-ar știu niciunul. Și ne-am dus noi acolo cu fratele cel mai mare, Pietrea, unde se ține acolo era are, cu limba, cum făceau oamenii înainte. Și a rămas acolo, dar lângă noi era Anton Lupu, avea și el pământ acolo. El era de seamnă cu fratele Pietrea. Și vine și spune Pietrea, că haidem să mă la Șereș, la moșul Isai. Pe Șereș era în hârtop. Poți că Nică rămâne, ca Nicu, îmi spune eu. Nică rămâne cu caii și noi ne ducem. Dar eu zic, ce băi, las că eu rămâne cu caii, eu să mai zic. De să mă să nu-i scrie prin popșoaie, înțelegi, prin rău, că acolo era să mă. Bun, am ei s-au dus. Am eu șezând acolo, plavoarele două, așa, cam după amiază mă scol, cam 2-3, așa cum era. Văd, strigă unul, dar noi era Arnăut, avem să mână, dar Arnăut ca un fel de greu, poate ați auzit asta. O pierde răzolul, să vine unul la fugă la vale. Păi cine strigă, să băi, Pieta, ies eu din colibă. Mă aud, văd că vine la vale. Când mă săfrote de-al valul de-al mușului și-i sacea, era un flăcău, tot înseamnă lor. Vine și strigă, îmi spune, băi, da unii Pieta? Băi, zic, ești duși la Șereș cu un lup. Tu știi și am mă cai și hai acasă. Cum să am eu cai să meargă, că nu ce pot. Păi, haide că la tată a venit, că-i miliție, că-i ăsta și oare sat acolo. Cum așa? Păi, dar trebuie ceva iarbă de pot, dar și de ca coasa aia am miere și Arnăut și-a trage două braze și el cu se și eu strângem, le mâncărus, am pus acolo și un hamat, el și mână. Și când am ajuns să merg la satul, la noi, cum spune acolo, la Mojilă, când uite, ia-uite la voi pe hoți, de acolo să vii de partea asta. Când mă uit, lume, o grămadă, ca la noi. O, dă drumul de vale, venim și ajung. Oamenii s-au ferit, am trecut, am mers acasă, că m-am acasă, poarta închisă. Nu ne dă de voie să intrăm în o gradă. Am unul, nu știu cine, și spus acolo, care mai era acolo, o să dați voi ca să o veni fișorsul. Ei, ne-au deschis poarta și am intrat cărțul cu cai, o dezama cai Valodea, și pe dânsul o dat afară, eu am rămas, o zic, stai slingă. Tata și mama și erau la un masă de acolo, în mijlocul grăzii, pe să o masă. Și de moș Valodea Butnare, primarul satului, cum erau atunci, înțelegeam. El era și că starșă lieutenant, starșă lieutenant, a fost de la comendatorul. Eu îi dau seama că a fost la Zăcaua, cu listurile. Și am stat acolo cât am stat, dar nu era os cu unii frate, el era Șereș, da? Unii Șereș. Dar tata l-a murit el, unii Șereș, și dă-i pașă lui, poate ne mândă-ne pe drum. Dar mai avem 2 frați, Fănas și Pava. Aici nu era, eu la protieți de bani, nu știu, la noi. Acolo s-a dus, nu știu, și eu găsesc și eu acasă. Ei ne-au pus în rând acolo, o scris, ne-au văzut și spune de mama, băi, luați-vă îmbrăcat și luați-vă și este, dar le-au hotărât, luați și vă supuneți în cărți. Dar nu că luați-vă pâine, luați-vă așa, o să pe vă 2 zile, 3 luați-vă de mâncare. Mama avea jumătate de putin de brânză, o luat așa și avea vă 2 pâini coapte, ca în coșen cu ftioră, nu era pregătit că să coagă. Și asta ne-au făcut protocolul, că tot făcut de acolo, o suiță pe căruță. Căruța noastră nouă, dar o dus căruța, era un manial, un judan, cum spune. El avea cai cu căruța lui. Ne-au suit în căruța lui, mama și spălat scămeș.
Și cum să duc, fără schimbări, fără nic. O luat știubii, cum era înainte știubieri, dacă ați auzit știubieri. Și cum era udită, să știu, o luat știubii, și ăla și l-a pus în fundul căruței, tot cu rufic. Și mâine, ne-a scos din sat Zinișor, când am trecut pe la de Nerea Nechita, de Valea la Valea, am vrut să tata o oprit, să-i dea niște parale, nu ne dă voie deloc. Doar ne-a mânat. Mâine, pe deal, și când am ajuns în deal, în rangul acolo de la Ojii, la Evania Mocan, noi trebuie să facem înspre Isporeni, cum ne ridicam la deal la stânga, dar drumul merge drept de vale și în Hârtop la dreapta, direct înainte. Și când mai acolo să facem la stânga, când mă uit eu de vale, îl mai dinizăresc. Fratele, că vine cu Anton. Amândoi vine cu stau să cușerește. Dar eu îi fac, tata, ia seama din că e pietra, ia uite așa, că să uit tata și ele. Mi spune ele nu mani ăla, ți-am dat seama, știau, cred că o leacă rusește. Aici l-au oprit, stai, oprit căruța și când m-a văzut pietra, că ne văzut, el nu l-a știut și au venit direct și cu șantonul, au venit la căruță. Și el, de unde? Tata zice că ne ducem, da, Anton. Mă șchere el de unde? Dar de tata, băi, tata sunt sat, nu știu de așa. O tu du-te în sat și Petra se sui, Petra l-a suit acolo și noi de șerești, l-a pus șerește în căruță. Deci mâncam șerește și tata îi spune și ofițerul și el, hai ieși și așa îl judecă cu pistolul și ca când văd cu pistolul și mă lua și ea câte mă dișlește și mânca. E așa până la Nisporeni mai că mânca nu șerește de sine. Că la Nisporeni am stat mai sus, unde e plot zavodul, mai a fost struit acolo. Mai de acolo s-a oprit. Căruța ne-a oprit, ne-a dat jos. Mai era încă văd o familie adusă, dar de unde? Nu știu, că din Zieroaia, că din Pimărnici. Că zice, nu ținem eu cont atunci, că eram și avem 10 ani, pe 11 ani. Și am stat acolo, văd că vine o mașină. Zâmp, îi sui, urcați în mașină și puneți. Am mai stat până să-mi plec mașina. Am stat, prins, a adus și am venit căruță, cu mașină. Vine eu de oameni încărcați, care cu saci, cu făină, care cu deleguri mai mult de noi. Am și tata zice, de ce nu ne-a spus să luăm nici? Mai era făină în pot. Și luam un sac de făină acolo. Dar mama ce? Și cum ne-a dat Dumnezeu, așa să tăi. Dar tata ăsta, că pe noi, hai că ne dăm de aici, pentru că îl chema noaptea să-l cerceta și el cam știe, dar nu știe precis, că și ia somn. Și ne-o uită în mașină, de acolo mână până la Bucovăț. Ajuns la Bucovăț, încă n-am înregistrat nimic, încă tot vine o leacă. Și acolo ne-o dat jos din mașina aceea, de la cale ferată. Când mai sus era în vagonul, nu știu. Și de mașină ne-o dat jos în vagon. L-am luat și ne-o uită în vagonul. Și ala vagonul de jide, când am dat în vagon, era 2 rânduri de nară, cum spune, de scândăr făcut cu un fel de pat. Era premiu, bine, mă bărând și atoile de săptămână. Și ne-am aranjat noi acolo și prins a venit. Am stat acolo până noaptea, până o amurge ghinii. Deci fost la oare, 10, 11, cât așa. S-a umplut vagonul așa cu oameni. Cum că l-am poluat, o să o cotii cam când trebuie, dar așa știm, cam pașul întâlnim. Deci copii și femei și tot. Și dus afară, făcuse într-o colț acolo, iară pus care dus afară. Dar nu era nici agrăjdienie, ca să nu se rușine față. Nici s-o mai găs, mi-ai mai pus. Și s-o lice acolo și-o pus, și când era dus, să duce acolo afară. S-o umplut vagonul, a fost creampul, ne-o încuiet acolo și ședeați aici. Am uit alt vagon acolo și tot așa au adus până dinspre Zău. Când dinspre Zău, când zorei de Zău, înțelegi? Văd că ne-au aninat. Mai scurt ne-am pornit vagon, dar unde ne-am pornit și nu vedem nimic. Și cred că m-a aninat mai mult și de acolo mână. Și ne-au mânat până am ajuns în Răzdelne, cum spune, în Tiraspol. Acolo, a doua zi, am ajuns. Am stat acolo până noaptea. Noaptea pe la oarele 2-3 din noapte, cât era. Auzăm că deschide ușa și a intrat unul în vagon. Niște militari de ăștia, ofițeri. Au intrat și cu spisul, și totul îi număra pe oameni. Ieșiți.
toți oamenii care, urmea pe oameni, l-au luat înțelegi și luați a rămas bun de la femeie. S-a luat, a rămas bun și până și la jos. La jos din vagon, nu, pe noi ne-am încuiet, iară pe femeile și copii. Ei plângeau ca aici, ca când te dispărțești. Și pe al de tata eu luat și el sent eu să uită în alt tren, alt vagon. Dar pe noi ne-am șfăcat în secol de măgolia, când la cuțitură și așa, mai scurt eram undeva la 30-40 de vagoane, întâi pline, cu oameni. Și în mână. Eu mânat, dă-i drum, dar unde te duci? Pentru el nu știe nimic. Decât odată în sud că dă de mâncare. Și era numele de dus niște căldări acolo, de apă tot, nu e tot așa, iar ne oprea pe la stânță, pentru să oprea, păi avea căldări de astea, când noi de acasă nu era căldă, de brezent făcut, înainte, ca de brezent. Da? Și aducea apă de unde de punea apă la teren, la paravoazele astea, că atunci mergea cu apă. Și se ducea la bun din vagon, pe unul, doi, că dacă era poate câți, că la noi era 4 căldări și ce 2 oameni, se duceau de 2 copii, mai flăcăi de ăștia. Se ducea și lua apă de acolo și când venea pe apă, de câte o cană de apă. 6 cocani să-mi bine mai mult nici. Noi eram 5 copii și mama a 6-lea, eram de acolo, n-aveam un să o pui și o bem de așa. Și așa am mers, noi ne-am dus o săptămână, o 2 săptămâni, cam așa era, aproape în bani. N-am mai numărat că și la fiică nu dă de voi, dai jos, să vieți ceva, i-am pus rău de logică. Dar tata nu știe nimic, unde și cum. Eu am ajuns în Pacta Aral, dacă ți-aș auzi de Aralskaya More. Aralskaya More, pe acolo este stanția Pacta Aral. Și în stanția Pacta Aral, când am ajuns acolo, pe urmă am aflat că e Pacta Aral. Acolo știu că când dinspre ziua, o venit și ne-a deschis vagonul, a luat la cazul deschis, cât e el ușa aceea de mare. O deschis-o și o dispărut. Și ce să văi, și mai scurt strajă, la fiecare vagon era strajă. Nu-i nici o strajă nici. Mama a ieșit, se duce, m-a primit, băi, de orice, nu știu ce încolo. Și mama se duce la stanță. Duce mai încolo în sat să vadă ce Pacta. Și mai înțelege o leacă de câte un cuvânt rusesc, nu știu pe unde înțelege, parcă știe. Că pe el i-a spus că e Pacta. Și vine și spune, băi, s-a început războiul. Dacă tocmai în Pacta Aral eram și când s-a început războiul, toți armat în piste să îi cer stajul de acolo, o aduc, de-am cui mi trebuie. Și am stat toată ziua și am stat în Pacta Aral acolo. Și noi, dinspre seara, ne-au luat, ne-au aninat iară cu paravozul și mână. Și ne-au mânat toată noaptea și când am dus la 2 zi, de-am întrecut în Kazakhstan, acolo, în Kazakhstan. Și am ajuns până la o stanție, teren Uzeac. Ne dau jos acolo în teren Uzeac, ne dă pe linia moartă, niște soldați, soldați, eu ți-o luat de o mână, te zvările ca pe un bostan, știi, așa zvările, se duce femeile, așa, noi copii, dar noi copiii, eu am sărit din vagonul ăsta, jos. Și ne-am dat jos acolo toți, au luat vagoanele și-au luat și le-au dus pe altele și-au încărcat. La front, căzali, pentru front. Am luat și stăm acolo. Ne-am retras. Era o dambă așa făcut care căcea apă din Sărdaria, din râul Sărdaria. Ne aducea pentru care era pentru paravoazele astea. Și ne dăm în dosul. De unde și până unde au aflat că am ușat și vânt și ar să va stupi cu năsăp, înțelegi, uraganul. Dar noi avem un sunduc de aici, de sărănești, cum era înainte, făcut, un sunduc și ala luat, că mai ține lucrurile întrânsul. Și am pus sunduc și ala și ne ședeam ca pui și de bătrânici, de croșcă, așa, în dosul. Și început la oarele 2 de noapte, așa, un vânt, năsăpe, bă, ne duc să vedem om.
acolo și spunea să mă ne mai ridicam și să duc pe așa. Și până și a 20, până la orele 12, a 20, așa. O să nu năsă. Ei s-a munțuit năsă pușala. De-am tăți erau de grămadă, că nimeni nu avea unde să te duci, că nu știe nimeni, nu știe unde ești. O venit iar miliției și început a ne strânge grămadă, atât, hai, ca pe oi. Ne-au mânat, înțelegi, ne-au dus într-un bucol făcut. De cu oi au fost acolo, să vezi, în grădinii stuh, tot era de jur împrejur. Și ne-au vărât acolo. Și când nu era în grădină, eram acolo sus. Și am stat mai acolo 3 zile. Dar de apă n-aveam nevoie, că acolo era arâc. Și niște canaluri de astea făcute și curgea apă de acolo. Și noi beam apă de arâcuri niște alea. Deci am stat 2-3 zile acolo și am prins, am venit iar. Și ne-am dispărțit. Care și încotă, cu colhozul, cu tare atâția. Noi am încercat, am zis că sunt 35 de persoane, colhozul Consomolsk, n-am Moria, așa se duce, înțelegi, Consomolsk. Asta, sunt colhozul. Noi ne-am dat un căruț cu un bou, la caroșala era, o căruț cu măgare și o cănilă. Pus tot bagajul și ala, și hai, am ajuns la Sărdaria, acolo parom era pod. Deci am suit podul și am trecut podul și ala și am mers tot în ziua și am mers acolo și când în seara am ajuns acolo pe la colhozul și ala, Consomolă, în colhozul și ala. Am dus acolo și într-un de sat acolo, de era zemlei, bordei se văd. Și ne-au o să ia ca și, fiecare o să luați câte un bordei de ăsta. Deci noi, cu ce domnică era cu noi, cu saloncarul. Și ne-am vrut în bordei și acolo, șerți, una alta, nu, câmp pustiu și el. Am stat mai acolo o noapte, stat la noapte, nimeni nu vine, am stat la 2, tot nimeni, a 3 o prins a venit. Vine căzașii, noi nici de nimeni dânsii, dar este meu de noi. Pentru că acolo s-a târnit zvonă că noi suntem Liudoiedă. Că mâncăm oameni, știi? S-a uitat printre stuhării, înțelegi, să uită, dar nu s-a apropiat de noi nimeni. Ei, de un până s-au găsit, înțelegi, acolo și s-au umplit. Mama a făcut cu unul de acolo, s-au dat în vorbă, înțelegi, să înțelegeau prin chipuri, înțelegi, prin acolo. Și o șeptă și au mai venit din naționalnici de lor și arătam că n-avem și mâncare. Au venit ei acolo cu un șaun de 100 de kg, l-au pus în mijloc acolo la noi și au pus niște căzășiți de lor acolo și au făcut un șaun de cașă de asta, de boretă, cum făcea la căzaș. Și ne-au rănit pe tăți, înțelegi, acolo. E așa, 2, 3 zile. Pe urmă ne întreabă, știți a lucra? Da. Ei zic, da, cum nu știm a lucra? Știm a lucra. Puteți să ceara? Putem să ceara. Și s-au dus femeile care și mai s-au dus la să ceara grâu. Și am să ceara grâu, seara vin eu, înțelegi, de acolo. Ei răni acolo, de te ducești pentru noi acasă, ne dă de mâncare. Și așa am dus-o noi acolo 2 luni de zile în Consomolca. Dar în timp și în 2 luni de zile, n-ai ajunge de tot. Și am dat de sărdare, i-am dat eu acolo. Tot ziua a 2 sau a 3 zi. Nu putem ședea eu locul. Și ca un bereman, prin stuhărării pe care și mă mușfără și mă ajungi când acolo, văd dau de râul și la mare. Eu ți iau prutul. Te duc să luau prutul. Vezi așa, eu zic, iau prutul. Și când acolo mă vin, răb de vin înapoi și spun, băi, prieteni, și, băi, eu am dat de prută. Și prută și să stoi. Băi, ți-am spus că ai un prut. Unde e prut? Spun, ia haiți. Și acolo mai mulți băieți care erau flăcăiți, hai, merg eu pe cărarea și pe stup, mă duc. Și cum te ții în gând? Să când merg acolo? Da, deschide-mă prutul. Nu știam de sărdare, că e rău sărdare, nu știam nici. Prut. Și ce-ți fac? Vin înapoi, spun, băi, ia să nu înțeleg și haide prins pește. Și luau cuțolicul, dacă știți cum se prinde cuțolicul pește.
Și s-a luat, câte înțeles soțul, băte, da. Și puțin cât pește era mult în apă. Când scotea 4-5 cărășești, dintr-o hătă, am prins când seara vine acasă cu niște pești, pe măsuri și la curăță, băieță, și așa am dus-o până la vreo 3 luni când stat acolo. Și când tot fugeau de acolo, se duceau, tot se duceau, da? Și mama face, băi, hai să fugim și noi, îi spune repede. Cum să fugim? El zice că Nica și mă pe jos, dar Fanas și Paula și Colea. Dar cu Colea eram de, avea el de 2 ani, pe 3 ani. Mic și așa bun avea. El și cumva ne-am înțeles și ne-am dus noi. Și dinspre ziua, la oarele 2-3 de noapte, ieșim din Bordei și ala și pe o carare și hai. Și am venit până la pod aici, unde trebuie să plecem podul și să venim la stanță, în terenul Zeacă. Când am ajuns acolo, nu vreau prinisă psienic să nu ne treacă la palonul și așa, să nu dea voie să trecem podul. Când duci m-am vorbit cu dânsii, nu dă de voie, mai și faci. Ne retragem noi așa pe mală mai deoparte și dăm acolo și se apropie de noi un cazac. Și m-am, cum să înțeles, și-o vorbit înțeles cu dânsii, cu dânsul acolo, stea la Vielotcă. Și o să eu vă trec. Dar bani n-avem, știți? Și mai e că acolo am văzut că mama o scos din sonduc costumul național, cum de nu știu, alb. Și eu dat cazacul. Și ala, eu arătat, eu bani n-avem, dar ia că-ți dau așa. Și ala s-a uitat la costumul și ala, o să mergi, nu s-o uitat în barcă. Și am trecut țardarea, și acum am trecut prătunța la mal. O de acolo ne-am dat jos, ea s-a întors înapoi cu barca și ala. Și noi de acolo, hai pe jos. Undeva era Călesem, vreo 2 kilometri în Bărbăni, până la stanță. Am ajuns la stanță. Mai la stanță, unde se trage, nu știm pe nimeni. Cum când? Și că acolo la stanță ne-am pus acolo jos. Am dus la un tot șans și ala care era acolo. Și am acolo și... Dar mama s-a dus pe stanță și acolo vine cu o ruscă. Teoteașoră. Dumnezeu să-i dea sănătate și mă să o ierte. Vine cu o ruscă și ne-a văzut, i-a pitit ruscă. Ei și hai să la mine. Și ne-a luat și am trecut cale ferată, am ția parte și ne-a dus la dânsa acasă. Ne-a dus acasă la dânsa. Ei unde ține vaca, ne-au dat loc ăla, că n-avea unde și ei, acolo exhibițiile, miteli, niște poete. Și ne-au pus acolo, vă ția acasă și leța aici. Și s-au făcut ei cu mâncare, ne-au hrănit acolo. Și am stat o zi acolo, a doua zi am stat acolo. Dar știind că bărbatul ei era capitan nățelnic voincomata. Și când colegii de el nu era acasă, era, nu știu, în comandieră. Când vine el, ne vede, dar vom vorbi de ei, vom vorbi cu femeia lui, femeia îi povestește lui acasă și așa. El nu ține când zice. Vine și-a uitat la noi și aș vorbi de el pe rășa, dar noi ce înțelegem ceva. Dar mă ia, peste 2 zile pe el primește order și la război. El concentrează pe bărbat s-a dus. Bărbatul s-a dus, am ținut șoră, au rămas. Ce să facem? Dar noi am rămas la dâns acolo. Și dacă suntem alea, cum spun, muncitori, și puta, face mama e litic, sărani, și ala de mulțumire vaca. Și am făcut într-așa mod că am iernat acolo, ce uite așa, în casa, în Bordei și ala. Din partea mâncării nu duceam nici, că e prinde de la statul le dădea, că el era la lui în comandă. Și ne dădea și nou, și mai aveam și două fete. Și mâncam și noi acolo. Și am stat acolo un an de zile, am dat de așa, de după ședea, de vremea să duce și noi să-ți capul femeile astea. De unde și până unde, tot eu fac de teașura și o găsit un cazac, sacvai. Și îmi trimite nu departe, 1 kilometru jumătate, 2 kilometri maxim, dacă era de la stanție, așa într-un colhoz, Câzil-Orac. Și în Câzil-Orac și ala, ne-a venit cazacul și ala și ne-a luat cu căruț, cu
cum bou tot, noi și avem băgaj mai mic. Uite, suit în căruța și cu noi copii și Petra și cu mama pe jos și am dus. Și acolo avea casă făcută numai de cherpici, acoperiți pe fără că acolo nu plouă. Și o să ia că aici a străit. Și părinții, uite, de bără, nu văd acolo. De ori de acolo m-am o să vin că avem 200 de măcar. Așa stă acolo noaptea și ne bem, dar nici n-avea și aștern nici. Dormi, dar numai că era cald. Așa s-a dus noi acolo, în Bordeișan, în casă și aia. Și a doua zi vine căzacul și ăla. Și ce-o vorbit el, când ne-a spus, înțeleg, acolo, Alep, Pietre, și să duci, și aduce doi baloți de paie, de oreță. Și m-a șternut pe jos paie de oreță și căpârcei de oreță. Zice, mama, o ce să fac? Cotlon. Am găsit acolo niște cărăniți, era făcut de căzaci cărăniți. Găsit niște cărăniți și el a făcut un cotlon afară. Dar căzașii nu făcea cotlon, dar se pe o bord și punea și unul și acolo, și unul. Ei oale n-aveau. Dar la noi aveam, fiindcă au luat mama de acasă și unul și o oală acolo era. Și în cotlonul și ăla. Ei veneau și erau la noi, cum noi eram de și tu ești. Și acolo, în Căzălăracu și ăla, am stat noi, dar pe fratele Petea, mai mare de o venit și l-a luat la Trudovii Front, cum era atunci. Dar la 7 a dus în Kemerovskaya Oblast, cum era. Și m-am deprins cu cazaci și așa, că eu eram ca când eram cazaca lor. Și început, dar în primăvară m-am dus să duc boi de cap la plug. I-am dus eu acolo, o 2-3 zile boi de cap cu așneamul și ăla. Am moșneamul și ăla de anea, dacă îmi scotenească, dar eu zic, pot eu să ars încă zic, ia, joc. Belmei mă întreba, mă ia chet, mă, dar cum, pe cât ăștia, dar mă înțelegem limba lor. Eu zic că nu știm, zic, eu își pun boi și așa, și îi dau pe brazdă din drept, hăi, seama. M-am dus eu pe urmă, mai cârchit așa, eu leacă, că îmi greșuri. Că e mărsă. E bun, am căzat și să ne arăt. De unde m-am învățat, de unde știu eu așa? Poți să-mi ia ca la noi așa. Așa se face. Bun, și apoi m-am deprins cu dâns și așa. Am trăit, spun că pe unii greu, da? Am ieșit din încurcător, înțeleg. Dar cine ați venit acasă? Dar cine-ți dă de voi? Războiul merge. Nu se dă de voi? Dar de unde? Da, era război. Războiul merge. Și apoi când ați venit acasă? Și apoi eu am venit acasă după ce m-a luat acolo, am venit în terenul Zeac. E zic, bă, e lungă istorie, mai pe scurt, dar. Am mântuit cu cazac și am stat, dar cazac și ăla m-a presupăit ca când era fișorul lor, avea o încredere în mine. Toamna, când ajungeam, înțelegeam, e acolo ureț, facem gămam, încărca câte 10-15 cănili legate una de alta și mă suiem pe o cănilă și mână la Zăgut Zernou. Ajungeam la Zăgut Zernou, mă descărcau acolo, era în greu și care mă iar mă încărcau, iar veneam în țăzi cu alea. Și mai scurt lucram și pe unul mai furam și eu și mai duceam acasă, niște văleac de ureți, ca să pot să putem trăi. Că nu furam de la oameni. Și așa, pe urmă, după aceea am lepădat mama, lepăda stet de acolo să intrase la lucru Raipatrep Soiuz, cum era organizat. Acolo se făcea torșeu, făceau lâna și eu torșeu și făcea colțuni și mănuși pentru front. Și lor le dădea câte 400 de grame de pâine la raboții, dar nouă ne dădea 200 de grame. Adică mă duceam și era cartușă în sistemă. Luam cartușă ca aceea și mă duceam și stăteam în oțe, dar rând acolo. Stăteam în oțe și prindeam 1 kg și 200 de grame de pâine, 1 kg și 400 de grame de pâine, noi 5 și 200 de kg și mama 400 de kg și 400 de grame. Și până ajungeam acasă, mai mâncam eu din asta, câte un pâț la fiecare dădeam. Și așa am mers mai zis, până când după ce s-a terminat războiul, m-am prins la corab și noi, mai bine. M-am prins la am prins caza și le-am lăsat uita la noi.
ni stemau noi pe dânsi. Pe urmă au început fetele noastre mărite după căzaș. Că dacă zășiți lor acum moldovenii, ferea Dumnezeu să te aproape de că zășiți. Era strict definitiv la dânsi. Și tot așa, pe urmă eu am intrat, ne-am mutat în terenul Jac, venise un frate meu venit de la Turnoi Front de acolo și ne-am mutat în raion, cu soțul a găsit o casă cumpărat acolo și ne-am mutat în terenul Jac. În terenul Jac ne-am mutat acolo, în casă, dar era un sarai așa, făcut lung și acolo nu trăim numai noi, de mai mult, noi aici și acolo, dispersă fiecare. Și noi trăim acolo, și acolo eram alături de un nățealnic poștă, era un țai, un căriț. Era și noi eram alături cu dânsul. Și ne-am prins limba, un țai mă văd pe mine și în Gorgoș, și mă prins, mă luat la lucru, la poștă, la radiouzel. O zic că ai să vii și ai să lucrezi mantior la radiouzel. Dar zic eu nu știu, ai să te înveți. Acolo o zic, mai sunt și o să te înveți mantior. Și am intrat acolo la lucru și am muncit, asta a fost în 50. Pe anul 50, mai aveam și eu, 20 de ani. Și am lucrat la radiozi la un an, mă deprinsesem din și când a doilea în 51, îmi vine povestea și mai era armată. Dar cum m-a luat armată? Că eu, pe urmă ne-a dat seama că eu, și mă căutat, eu nu aveam să fac armată. Când din tot moldovenii și numai pe mine m-a luat la armată. Dar cum de m-a luat, eu pun că în locul ăla altul. Și zic, dar eu bucurie că mă ia la armată, spun, mama, eu te-am prin povestea, și 2 zile zic mă la armată. Băi, dar păi, nu, taci din gură, poate mă duci, poate untica. Mă gândim când știi că împărți, vezi, este Moldova. E treaba ta. Ei, ne-a dus în asta, păi, cu mamă, prezent acolo, acolo, un săcușor, ne-a pus un merinde și mai avem acolo. Ne sui în vagon și ne-a dus în Târziu-Jordan, în oraș, 50 km de la noi, din terenul ăla. În oraș acolo era zbornei punct, acolo eram mulți, acolo noaptea, pe ore 2 de noapte, ne ieși, ne facă, ne pune în vagoane și ne suie în vagoane și mâne. Și de acolo, tot Kazahstanul, așa la Novosibir, tot Sibir, tocmai ne-au oprit în Vladivostok. Iată. Tocmai acolo ne-au oprit. Și faci tu, și te uită, dăm voi în comandă, acolo ne-au luat la zbornii punct, iar și puteai număra și încolo, și acolo, și de la strădile. Acolo, eu am încercat câte clasă? 7 clase, dar muncim cam 7 clase. Dar eu aveam că 3 clase, 4 clase, românești, să cercăm limba română. Și zice, dar era mai bine știam ca cei care aveți 10 clase, că și care era acolo. Și acolo, că am încercat în grupă, tocmai, și ne-au suit într-un parahod Ivan Culibin, într-un parahod. Dar nu știam și unde să ne duc. Și de acolo, de la pe Ivan Culibin, când ne trezăm tocmai la Kamchatka. Am mers 17 suți, înțelegi, pe mare. Am trecut Iaponskaya more, Ahotskaya more, pe urmă Oceanul liniștit și mână tocmai pe lângă, cu Ostra, râurile, Ostrava, Ostra și la Kamchatka. Și acolo, indicat acolo la Kamchatka. Și care se mă încoace, eu văd că nu mă străigă pe mine, că o să avem să... Acolo ne-au ales pe noi vreo 20 și ne-au suit pe un cater, pe un carabil de smitele și rămâne. Și ne-au zis în Novă Italia. Acolo, școala, era sărzanskая școala asta, Morskaya, pehota Morskaya, dacă știi, pehota marinară. Și acolo am învățat un an de zile, am ieșit sărzant de acolo. Și în loc să mă trămat, a rămas tot acolo, desantnă care, acolo. Și învățam, eu am învățat în 2 ani de zile pe alții acolo. Și făceam vâsat cât smol, spaharea desantnă carabili, eram cu carabili de astea, suiem noaptea, în trânsă și din Dumnezeu, sărim apă și pe mal, luăm vreo de am plăzdar, nu știu, pentru ca când dădem voie la armata principală ca să poată să descarce, înțelegi? Dădem signalul numit care avem și m-am demobilizat
Și când m-am demobilizat, am scris, că tocmai atunci am scris să vin tocmai biletă de la Kamchatka, tocmai la Undeni. Unde ți-ai zis? Tu ești din Kazakhstan, unde vrei să te duci? Zic, în Moldova mă duc. Dar mă dezvoltat să mă duc de din. Zic, în Moldova mă duc. Pe ultima stanță. Stanța ultima în Undeni. Și așa am venit. De acolo ne-am suit, în parahod ne-au adus oamenii până în Vladivostok, dar pe parahodul, Azia, în parahod, dădeam parahod pasageri, mai mare dragul să vii cu dânsul, înțelegi, confortabil. Și în Vladivostok de-am luat bilet și mână, înțelegi, mă la Undeni, dar eu n-am la Undeni. Dar m-am dus peste Novosibirsk, am luat la Almata. La Almata, înțelegeam, partea cealaltă am venit pe de mama, că ei erau în teren deja, că nu i-a fost, asta era după 55, 54, 58, după moartea lui Stalin. Stalin a murit în 53, după moartea lui. Și am venit acolo, dar nici o înlemnit al de mama când m-am văzut, dar cum e de cui? Mi-a cam m-am demobilizat acasă. Și unde? Zic, la Undeni, dar cum e? Zic, i-am spus, mi-a dat documentele și o zic, du-te, unde vrei, fără plată, fără nici avem prăzi noi bilet de astea. Și am stat o săptămână sau două, mai stat acolo în terenul Jac, dar și la poștă Bucuroș ne-au venit să mă duc la lucru, acolo. Acolo zic că nu, zic, eu unde mă duc în Moldova și apoi să vin. Și am putut să zic, m-am luat și vin direct în Grozăști, că atunci zicați eu în Grozăști aici. Dar au venit mai așa, când am venit în Grozăști, cunoștem locurile astea, băieții, pe Victor Mocanu, dacă îl știi, el și pe Ion Dobzău, trece, cu dânsul, cu mătrul Ion. Și m-am întâlnit cu dânsul, fix în centru aici. Dar ei mă cunosc și ei. Băi, zic eu pe voi, tu ești Victor, tu ești, dacă am învățat într-o clasă. Și mă vin, zic, că mă, băi, de pe 8 ani de zile, cât din 41 și până în 54, păjalul tot este leacă de... Dar v-a spus de și v-a ridicat? Cine? V-a spus când v-a luat atunci. Tata a fost primar. De asta vă luat. Nu văd de asta. Cu românii. Cu românii. Apoi el a fost primar. Nu o socotit ca politican. Dar și nu mai luat de atunci de... Pe Costea Luncașu. Și el nu s-a mai întors la timp. Dar părinții nu sunt luat. Tata, eu mult am scris după dânsul, înțelegi? Eu nu-i răspuns. Deci părinții măcar nu s-au mai întors? Nu. Au rămas acolo. Mama s-a întors. Dar frații? Noi tăți am venit aici. Tăți. Fănasă, cu terminat primul institut agricol în Chișinău aici. Eu unii direct. Pavel a terminat doctor de veterinar la Liova și tot aici. Și de ce a dat așa? Colea a terminat școala de mecanizator la Văsăieni. Da, era un școală. Da, în tehnicul. Terminat de tractorist. Dar eu, cum am fost manțior, așa, m-am conscris că am prănit în sat, așa au prănit radiuzul, s-a montat și am montat la radiuzul înălțeanic. Radiuzul așa, până când s-au distrus toate. Până la urmă.